Profeția Algăi, seria a doua, episodul 6. Bine că sunt pe uscat. Mariu, nu sunt! Ne-ai trezit? Tu ce cauți pe teritoriul clanului Curcubeului? Proastă! Eu chiar sunt în clanul Curcubeului. Am venit să-ți absorb toată iubirea și credința în acest clan, ca eu să devin lidera supremă! Așa crezi tu că se va întâmpla? Crezi tu, frumoasa mea, nu poți să scapi de mine. Înapoi la ucenici. Hei! Alga, te-ai întors! Yay! Ai grijă cu cine vorbești și cât de urât vorbești. Bine la văden eu. Dar pe mine m-a părăsit mama și liderul trebuie să afle. Eu Am două lucruri să spui liderului. O știți pe fundă... E o necredincioasă. Bine, poți să spui ce vrei. E o necredincioasă și tatăl știi cine este? Cine? Tatăl tău! Tatăl tău este tatăl meu! Adică noi suntem surori? Da! Oh, Și n-ai vrut să mă asculți! acum am 4 surori și ce-ai? O știți pe fundă albastră? Da, este sora noastră. Exact, asta e problema. Ea ne-a trădat clanul și e în clanul Curcubeului. Terminarea episodului.